Bine v-am găsit, dragi prieteni! Sunt Sanda Șavolski și astăzi vă voi prezenta câteva rugăciuni puternice, făcătoare de minuni, rostite în momentele de cumpănă. Rugăciunea este modul nostru de a ne conecta cu divinitatea, o formă prin care ajungem la Dumnezeu, sau altfel spus, rugăciunea este singura manifestare a omului prin care acesta poate lua contact cu Dumnezeu. Credința ta poate să te încurajeze, să-ți dea putere, să te ajute în cele mai dificile și triste momente, să-ți dea speranța atunci când simți că nu poți să mergi mai departe. Cel care are credință nu este niciodată singur, pentru că credința face totul posibil. Dacă crezi în Dumnezeu, El va deschide ferestrele cerului și va răspândi binecuvântări asupra ta. Credința înseamnă a crede în ceea ce nu vezi, a-L simți pe Dumnezeu făcând parte din ființa ta, a-L simți în tot și toate. Prin rugăciune putem mulțumi pentru ceea ce avem deja, dar putem să cerem și lucruri de care încă avem nevoie. Sănătatea este una dintre cele mai frecvente cerințe. Fără aceasta nu putem îndeplini multe lucruri și trebuie să o prețuim cu toată puterea. Totuși, uneori boala nu ne ocolește și de aceea putem rosti câteva rugăciuni pentru vindecare, sănătate și reușită în tot ceea ce ne dorim. Am făcut special pentru voi un colaj de rugăciuni puternice care vă vor ajuta dacă sunt rostite din suflet și cu o mare credință. Rugăciune puternică către Maica Domnului pentru vindecarea de boli. Prea sfântă, prea curată și prea minunată Fecioară și Maica Domnului nostru Iisus Hristos, te rugăm, ascultă rugăciunea nevrednicilor robi. Numele. Și vindecă-ne pe noi, pe cei din familiile noastre și pe toți suferinzii din lumea asta bolnavă, de bolile grele, de bolile știute și neștiute de noi. Fie ca toți creștinii să te preamărească și să te prea cinstească pe tine, iar noi să avem tot ajutorul cel bun, sfânt și ceresc. Îți mulțumim, Maică Sfântă, pentru vindecare, pentru tot ajutorul tău, pentru mijlocirea ta la prea bunul Dumnezeu, căci tu ești scară la cerul sfânt, pentru rugăciunile noastre și ajutor nemijlocit în cererile noastre cele îndreptățite. Amin. Rugăciune puternică a Sfântului Andrei care împlinește dorințe. Apărătorule al nostru din nevoi, pentru lucrarea de multe minuni, laude, de mulțumiri aducem ție, noi nevrednicii și păcătoșii. Ești minunat și prea milostiv. Izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să-ți cântăm ție. Bucură-te, făcătorule de minuni, Sfinte Părinte Andrei. Privește către cei care se roagă către tine și cu bunătate părintească tinde milostiva izbăvire din toate nevoile tuturor celor care cântă lui Dumnezeu. Tămăduiește pe toți cei bolnavi cu trupul sau cu sufletul. Vifor de ispite și furtun de nevoi învăluindu-ne pe noi, cu credință alergăm către tine, Sfinte, ca prin rugăciunile tale să le preschimbi pe toate în liniște. Vrând Făcătorul tuturor făpturilor să ne mântuiască de înșelăciunea dușmanilor, te-a trimis la noi ca pe un apostol, ca prin tine să învățăm să ne îndepărtăm de toate înșelăciunile lumii și prin viața curată să ne apropiem de Dumnezeu. Zid ești credincioșilor și turn neclintit tuturor celor ce se sprijină pe tine. Pentru aceasta alergăm noi la tine. Roagă-te împreună cu noi, pentru ca de rugăciunile tale să se milostivească blândul Iisus și să ne dăruiască iertare și dezlegare de păcate, nouă, puțin credincioșilor și păcătoșilor. Și acum și în vecii vecilor de-a pururea. Amin. Rugăciune puternică către Sfântul Anton. Sfinte Antoane,
Tu ai primit de la Dumnezeu darul de a-i ajuta pe cei nevoiași și săraci. Ajută-mă să-mi câștig pâinea cea de toate zilele. Iată în ce greutăți mă aflu eu și familia mea. Aici se spun greutățile. Nu știu ce să fac și încotro să mă îndrept. Faptele tale minunate au aruncat o rază de speranță și în sufletul meu și mă îndeamnă să alerg la mijlocirea ta. Știu că Dumnezeu, care o rânduiește toate, cunoaște starea mea, dar nu sunt vrednic să apar în fața Lui. De aceea cer sprijinul tău. Vin cu toată încrederea la tine, Sfinte Antoane. Ai milă de mine și de familia mea. Luminează mintea și mișcă inima celor mai mari ca să ia o hotărâre bună în situația mea. Fă-i să înțeleagă greutățile în care mă zbat eu și familia mea. Locul de muncă potrivit înseamnă pentru mine câștigarea celor necesare existenței mele și a familiei mele. De aceea, te rog, ajută-mă să găsesc un serviciu potrivit ca să trăiesc cinstit din munca mea. Nădăjduiesc că mă vei ajuta. Voi stărui în această rugăciune până când ea se va împlini. Amin. Rugăciune puternică care te scapă de datorii. M-am născut din lumina unde se naște lumina de la sine. Eu vin din abundența universului, din aceeași inimă ca divinul. Mă îndrept spre abundență nelimitată, deoarece universul este sursa mea de lumină și abundență. Decid că tot ceea ce gândesc și toată energia pe care o eliberez va atrage abundență nelimitată în orice aspect al vieții mele. Decid că nu am nimic de întrebat pentru că mă aflu în abundență, pentru că eu vin din aceeași lumină ca universul, ca Dumnezeu. Voi ști cum să creez aceeași abundență pe care ne-a dat-o forța divină, Dumnezeu. Amin. Rugăciunea puternică a lui Arsenie Boca pentru îndeplinirea dorințelor. Doamne Iisuse Hristoase, ajută-mă ca astăzi toată ziua să mă lepăd de mine însumi, că cine știe din ce nimicuri mare vrajbă am să fac și astfel, ținând la mine să te pierd pe tine. Doamne Iisuse Hristoase, ajută-mi ca rugăciunea preasfântului Tău nume să-mi lucreze în minte mai mult decât fulgerul pe cer, ca nici umbra gândurilor rele să nu mă întunece, căci iată, păcătuiesc în tot ceasul. Doamne, Cel ce vii în taină între oameni, ai milă de noi, că umblăm împiedicându-ne prin întuneric. Patimile au pus umbră pe ochii minții, uitarea s-a întărit în noi ca un zid, împietrind în noi inimile noastre și toate împreună au făcut temnița în care te ținem bolnav, flămând și fără haină, așa risipind în deșert zilele noastre umbriți. Doamne, Cel ce vii între oameni, în taină, ai milă de noi și pune foc temniței, aprinde dragostea în inimile noastre, arde spinii patimilor noastre și fă lumină sufletelor noastre. Doamne, Cel ce vii în taină între oameni, ai milă de noi, vino și te sălășluiește întru noi, împreună cu Tatăl și cu Duhul Tău cel Sfânt. Căci Duhul Sfânt se roagă pentru noi cu suspine negrăite, când graiul și mintea rămân neputincioase. Doamne, Cel ce vii în taină, ai milă de noi, căci nu ne dăm seama cât suntem de nedesăvârșiți și cât ești de aproape de sufletele noastre și cât ne depărtăm noi prin păcatele noastre, ci luminează lumina Ta peste noi, ca să vedem lumina prin ochii Tăi, să trăim în veci prin viața Ta, lumina și bucuria noastră. Slavă Ție!
Amin. Rugăciune puternică de seară către Dumnezeu. Doamne, Dumnezeul nostru, iartă-mă pentru tot ce trebuia să spun și nu am spus, pentru tot ce trebuia să fac și nu am făcut, pentru tot ce trebuia să iubesc și nu am iubit. Apără-mi, te rog, Doamne, familia, căci restul nu e decât praf și vânt. Doamne, Dumnezeul nostru, în care am crezut și al cărui nume mai mult decât tot numele îl chemăm, dă-ne nouă iertare sufletului și trupului, celor ce mergem spre somn. Păzește-ne de toată nălucirea întunericului. Potolește, Doamne, Dumnezeul nostru, pornirea poftelor, stinge aprinderea zburdării trupești și ne dă în curăție a viețui cu lucrurile și cu cuvintele, ca dobândind viața cu fapte bune, să nu cădem din binele Tău, cel făgăduit, că bine ești cuvântat în veci. Amin. Rugăciune puternică către Mântuitorul nostru Iisus Hristos pentru izbăvire de boală. Preaputernice și slăvite Doamne Iisuse Hristoase, Tu care ai venit în lume să tămăduiești neputințele oamenilor, care nu ai venit să chemi la pocăință pe cei drepți, ci pe cei păcătoși, și ai primit moarte pe cruce pentru mântuirea noastră. Din adâncul inimii, te rog să primești smerita mea nevoință și această mică rugăciune a mea pentru cel încercat de boală. Mântuiește-l, Doamne, precum știi, ca un bun și iubitor de oameni, și rânduiește Tu toate spre folosul său, că noi neputincioși suntem și nu-l putem ajuta dacă nu ne vei lumina cu harul Tău. Dacă e voia Ta, îl poți pedepsi precum se cade pentru păcatele sale, tămăduindu-l cu ierburile amare ale durerii, ca un doctor priceput precum vei vrea. Dar căzând înaintea Ta, te rog, îndură-te de robul Tău. Potolește-i fierbințeala, alină-i suferința, ridică-l din patul durerii. Se spune numele. Să-i fie această încercare prin care trece spre îndreptarea vieții, spre început bun mântuirii și spre iertarea păcatelor. Și dacă îi e de folos să ducă mai departe crucea bolii, fie, Doamne, după voia Ta, nu după voia noastră. Dăruiește-i lui răbdare și liniște, alungând de la el toată frica și toată deznădejdea, ca să nu fie îngenunchiat de durere sau să cadă în patima mâniei. Ajută-l, iubitorule de oameni, ca văzând el mila Ta, să cadă la picioarele Tale, cu lacrimi de pocăință și de mulțumire, ca să se învrednicească să audă glasul Tău cel sfânt. Iertate îți sunt păcatele. Amin. Rugăciune puternică către Maica Domnului pentru vindecarea de boli. Prea sfântă, prea curată și prea minunată Fecioară și Maica a Domnului nostru Iisus Hristos, te rugăm, ascultă rugăciunea nevrednicilor robi, numele, și vindecă-ne pe noi, pe cei din familiile noastre și pe toți suferinzii din lumea asta bolnavă, de bolile grele, de bolile știute și neștiute de noi. Fie ca toți creștinii să te preamărească și să te prea cinstească pe tine, iar noi să avem tot ajutorul cel bun, sfânt și ceresc. Îți mulțumim, Maică Sfântă, pentru vindecare, pentru tot ajutorul Tău, pentru mijlocirea Ta la preabunul Dumnezeu, că Tu ești scară la cerul sfânt, pentru rugăciunile noastre și ajutor nemijlocit în cererile noastre cele îndreptățite. Amin. Rugăciunea pentru familia noastră este ceva ce ar trebui să facem zilnic. Exodul 20 cu versetul 12 ne îndeamnă astfel: cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, pentru ca zilele tale să fie lungi în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Este important să ne respectăm părinții, frații, surorile, pe cei dragi ai noștri,
pentru că atunci când te rogi pentru bunăstarea și sănătatea celor care ți-au dat viață, celor care ți-au făcut un bine, atunci vei simți că Dumnezeu este lângă tine, că îți dă putere și te protejează de cel rău. Rugăciune pentru familie. Doamne Iisuse, te rog, binecuvântează familia mea și roagă-te pentru mine și pentru familia mea. Sub protecția ta umple viața noastră de armonie, speranță și sănătate. Mă rog pentru un semn de milă, să ne salveze cu un miracol financiar din datorii, să găsim pace și să putem trăi în liniște și înțelegere deplină și să ne umplem inimile cu Duhul Sfânt. Doamne, vreau să-ți mulțumesc pentru această familie prețioasă a mea, pentru talentele și lucrurile bune pe care le-ai dat fiecăruia dintre noi. Te rog să ne ții uniți în legătura noastră puternică pe măsură ce trec zilele. Te rugăm să ne ghidezi, să ne protejezi și să ne îndrumi pentru a-ți face voința ta în fiecare zi. Îți mulțumim pentru tot ceea ce ne-ai dat. Mă rog tuturor sfinților și sfintei noastre Maici Maria, Doamne Iisuse, ai milă de noi. Amin. Rugăciunea mamei pentru copiii săi. Dumnezeule, ziditorule al tuturor făpturilor, adăugând milă peste milă, m-ai făcut vrednică să fiu mamă. Bunătatea ta mi-a dăruit copii și îndrăznesc să spun că ei sunt copiii tăi, fiindcă le-ai dat ființă. I-ai făcut vii, înzestrându-i cu suflet nemuritor. I-ai renăscut prin botez spre viața cea potrivită cu voia ta. I-ai înfiat și i-ai primit în sânul bisericii tale. Doamne, păzește-i în har până la sfârșitul vieții lor. Învrednicește-i să se împărtășească de tainele legământului tău. Sfințește-i cu adevărul tău, ca să se sfințească în ei și prin ei sfânt numele tău. Trimite-mi ajutorul tău, haric, ca să-i cresc spre slava numelui tău și folosul aproapelui. Dă-mi în scopul acesta răbdare și putere. Învață-mă să sădesc în inima lor rădăcina adevăratei înțelepciuni, frica ta. Luminează-i cu lumina înțelepciunii tale ce cârmuiește întreaga lume, să te iubească din tot sufletul și din tot cugetul lor, să se lipească de tine din toată inima și să tremure de cuvintele tale toată viața lor. Dăruiește-mi pricepere să le arăt că viața cea adevărată stă în păzirea poruncilor tale, că osteneala întărită de cucernicie aduce toată viața de aici mulțumire, lipsită de tulburare, iar în veșnicie fericire negrăită. Descoperă-le lor înțelegerea legii tale, ca până la sfârșitul zilelor lor să aibă simțământul că tu ești pretutindeni. Sădește în inima lor teama și dezgustul de orice fără de lege, ca să fie fără de prihană în căile lor, ca să-și aducă aminte întotdeauna că tu, Dumnezeule atotbune, păzești cu gelozie legea ta și dreptatea ta. Ține-i în curăție și nevlavie față de numele tău, încât să nu prihănească biserica ta prin purtarea lor, ci să trăiască după rânduielile ei. Însuflețește-i cu râvna pentru învățătura folositoare și fă-i în stare de toate lucrurile cele bune, ca să câștige înțelegerea cea adevărată a cunoștințelor de care au neapărată nevoie, ca să se lumineze cu știința cea binefăcătoare pentru omenire. Doamne, dă-mi înțelepciune ca să întipăresc cu trăsături de neșters în inima și în mintea copiilor mei frica de întovărășirea cu cei ce nu știu de frica ta, să le insuflu îndepărtarea de orice însoțire cu cei nelegiuiți, ca să nu ia aminte la vorbirile cele putrede, să nu fie abătuți din calea ta de pildele cele rele, să nu se smintească de faptul că uneori calea nelegiuiților propășește în lumea aceasta. Cerescule Părinte, dăruiește-mi harul de a nu le face copiilor mei sminteală prin faptele mele, ce ai feri de rătăciri, de a le îndrepta greșelile,
de a-i abate de la năzuința spre deșertăciune și ușurătate, să nu fie furați de gânduri nechibzuite, să nu umble după poftele inimii lor, să nu te uite pe tine și să nu uite de legea ta, ca fără de legea să nu dea pierzării mintea și sănătatea lor și păcatele să nu le moleșească puterile sufletului și ale trupului. Judecătorule drept, care îi pedepsești pe copii pentru păcatele părinților până la al 3-lea și al 4-lea neam, abate această pedeapsă de la copiii mei. Nu îi bate pe ei pentru păcatele mele, ci stropește-i pe ei cu roa harului tău, ca să sporească în virtute și în sfințenie, să crească într-o bună voirea ta și într-o dragostea oamenilor evlavioși. Părinte al îndurărilor și a toată milostivirea, din dragoste de mamă le-aș dori copiilor mei toată îmbelșugarea bunătăților pământești, le-aș dori binecuvântare din roa cerului și din grăsimea pământului, însă fie cu ei sfântă voia ta. Rânduiește-le soarta după bunăvoirea ta, nu-i lipsi în viață de pâinea cea spre ființă. Trimite-le toate cele trebuitoare în vremelnicie spre dobândirea veșniciei fericite. Fii milostiv cu ei când vor păcătui înaintea ta. Nu le socoti lor păcatele tinereții și ale neștiinței. Fă inimile lor să se umilească atunci când se vor împotrivi călăuzirii harului tău. Pedepsește-i și miluiește-i, îndreptându-i la calea bineplăcută ție, dar fără să-i lepezi de la fața ta. Primește cu bunăvoință rugăciunile lor, dăruiește-le reușită în tot lucrul bun, nu abate fața ta de la ei în zilele necazului lor, ca să nu-i ajungă ispite mai presus de puterile lor. Adumbrește-i cu mila ta, ca să umble îngerul tău cu ei, păzindu-i de toată nenorocirea și calea rea. Doamne, atot bune, fă-mă mamă care se veselește de copiii ei, ca să-mi fie bucurie în toate zilele vieții mele și sprijin la bătrânețe. Învrednicește-mă să mă înfățișez împreună cu ei la înfricoșătoarea ta judecată, nădăjduind în milostivirea ta și să zic cu nevrednică îndrăznire: iată eu și pruncii pe care mi-ai dat mie, Doamne, ca împreună cu ei, preaslăvind bunătatea ta cea nepovestită și iubirea ta veșnică, să prea înalți prea sfânt numele tău, Părinte, Fiule și Duhule Sfinte, în vecii vecilor. Amin. Rugăciune pentru copilul bolnav. Te rugăm, Doamne, cu puterea ta, vindecă durerea acestui copil. Aici se spune numele copilului. Alungă de la el toată boala și toată neputința. Tu care ești doctorul trupurilor și sufletelor, arată și acum puterea milostivirii tale. Vindecă-l pe el, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, cu rugăciunile pe care le înalți înaintea Fiului tău și Dumnezeului nostru. O, Doamne Iisuse Hristoase, primește puțina noastră rugăciune pentru copilul acesta. Numele. Stinge-i focul ce l-a cuprins, încetează-i boala, ridică-l din patul durerii întrumărirea ta, căci tu ești cel ce vindeci toate neputințele, Hristoase Dumnezeule, și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Această rugăciune se citește în fiecare zi. Mare putere au rugăciunile părinților pentru copii, mai ales rugăciunile care sunt însoțite de post. Trebuie să vă rugați neîncetat și să țineți post pentru sănătatea copiilor voștri. Țineți post în zilele de luni, miercuri și vineri și posturile de peste an. Câteodată avem nevoie de o rugăciune pentru examene, ca să reușim la școală, liceu sau facultate. O astfel de rugăciune pentru examene se rostește ori de câte ori ai de trecut un moment important. Rugăciunea pentru ajutor la examene îți este de mare ajutor în momentele de panică, când crezi că ești pregătit. Primești foaia de examen, o citești și simți că nu e nimic acolo din ce ai învățat tu. Sau
când, deși te-ai pregătit, emoțiile și stresul nu te lasă să judeci limpede și să înțelegi cerințele subiectelor și ce ai de făcut. Dar citind cu credință această rugăciune, te vei simți mult mai sigur pe tine și vei observa că panica și momentele de frică vor dispărea, iar tu vei reuși să te concentrezi la ceea ce ai de făcut. Rugăciune pentru examene către Maica Domnului. Preasfântă Stăpână născătoare de Dumnezeu, ești casa pe care înțelepciunea lui Dumnezeu, Sieș, și-a zidit-o. Ești dătătoarea darurilor duhovnicești, ceea ce de la cele lumești, la cele mai presus de lume, mintea noastră o înalți și pe toți la cunoștința adevărului îi ridici. Primește puțina rugăciune a nevrednicului robului tău. Aici se spune numele, care cu credință și smerenie mă închin în fața prea cinstitei tale icoane și cu umilință te rog. Dăruiește bună sporire minții mele, luminează-mă cu lumina cunoștințelor, întărește-mi memoria, dă-mi priceperea cuvenită și pune în gura mea cuvânt spre răspunsul bun. Ca înstrăinat fiind de deșertăciunea pământească și slava deșartă, să mă înalți cu mintea și cu inima spre cele nepieritoare și veșnice. Amin. Eseistul Petre Țuțea spunea că poarta spre Dumnezeu este credința, iar forma prin care se intră la Dumnezeu e rugăciunea. Gândită creștin, rugăciunea ne arată că umilința înalță, iar nu coboară pe om. Fără Dumnezeu, omul rămâne un biet animal, rațional și vorbitor, care vine de nicăieri și merge spre nicăieri. Sper că aceste rugăciuni să vă aducă lumină și pace în suflete și să vă fie de folos. Nu uitați, rugăciunea ar trebui să fie cheia pentru a deschide ziua și a închide noaptea. Sunt Sanda Șavolski și vă mulțumesc că ați rămas cu mine până acum. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să vă abonați canalului nostru, să dați like și să distribuiți materialul și altora. Până data viitoare, vă doresc tuturor numai bine. Pe curând!